Bună din nou și bine ați revenit pe canalul meu. Știu, n-am făcut de mult timp un videoclip. Îmi cer scuze, chiar n-am avut timp și cred că mulți și multe dintre voi care mă urmăriți pe Instagram ați văzut că am avut 2 luni de zile în care a fost fratele meu și mama mea la mine și între muncă și ei și cu timpul liber petrecut cu ei. Practic, n-am avut timp de YouTube. Pe Instagram am fost activă, dar pe YouTube nu. Atunci, ce am decis să fac astăzi? Am adunat o grămadă de gunoaie, o grămadă de produse terminate. Uitați cât e de enormă punga. Deci, e o pungă care mi-au dat-o când am cumpărat haine într-un magazin. Și, care era planul meu? Planul meu era să împart în două această pungă, să fac 2 clipuri ca să nu mă lărgesc într-un clip de jumătate de oră. Nu va fi posibil și vă spun de ce. Pentru că am să mă mut. Mâine am cheia de la noua casă, mă mut de la bloc la casă și sunt foarte, foarte bucuroasă. Așa avem și noi bestiile la curte. Și mai mult pentru comoditate. Așa că îmi pare rău dacă nu aveți timp și chef să urmăriți un clip lung, nu-l urmăriți. Dar pentru restul care rămâneți, pregătiți-vă, va fi un clip ceva mai lung. Am să încerc repede să vi le arăt și să nu vă plictisesc. Hai să începem cu produsele astea. Ideea e să nu le iau cu mine la noua casă, așa că va trebui să vi le arăt pe toate și apoi să le arunc. Bun, începem. Primul produs este această mască de picioare. Am primit 3 măști de picioare de la Iroha. Iroha se numește firma. Miroase super. Trebuie să le las 15 minute pe picioare și îți lasă picioarele hidratate și mie chiar mi-a plăcut efectul, a fost wow, picioare pufoase și practic îți intră masca, crema aia înăuntru. Apoi am mai terminat acest gel intim. Eu, după câte ați observat, folosesc decât de la Chili gel intim. Probabil dacă primesc într-un swap al gel intim sau chiar sunt curioasă să văd sau altul, schimb, dar mereu l-am pe acesta. Acesta sau același, dar verde. Apoi am terminat acest șampon de la Farmec, a fost chiar ok, mi-am cumpărat și șamponul și balsamul, încă mai am din el acolo. Ne-am cumpărat de aici, din Spania, de la magazinul Giro Vital din Saragossa. Am terminat acest balsam de păr de la Dove, care mi-a plăcut enorm de mult. În primul rând miroase super, în al doilea rând chiar mi s-a potrivit părului. Ceea ce nu aș putea să spun același lucru despre acest balsam de păr, tot de la Dove, pentru protecția culorii. Asta e pentru... E cu lavandă. E cu lavandă. Iar acesta nu mi s-a potrivit, oricum l-am folosit, așa că ce pot să spun altceva? Mai curge apă din el, ce se întâmplă cu el? Am vorbit urât de el, așa că... Am terminat și acest gel de duș, logic, între toți. Imaginați-vă că am o grămadă de produse pentru că am fost 4 în casă. De la Revlon, e ok cu mirosul, e ok ca și gel de duș. Noi cumpărăm regulat acest gel de duș în diferite arome. Deci mai găsim aici pasta de dinți pe care o folosim noi mereu. Oral-B Complete, logic. Acest gel de duș de la Tomorrow îmi place enorm de mult. Am parfumul, am crema de corp, am geluri de duș. Sunt puțin cam obsedată cu acest gel de duș. Așa că mama mi-l trimite des. Această spumă de păr e balsam, de fapt, în spumă. Mă încântă. Mă încântă și am să-l recumpăr și chiar vă recomand, este super, super, super. Eu prima oară am primit spre testare această spumă de păr, de fapt balsam sub formă de spumă și m-a încântat. Așa că dacă aveți ocazia, puteți să-l încercați. Alt gel de duș de la Tomorrow. Acest șampon de la Farmec, am primit șampon și balsam. Șuvița asta mă termină. Fii atent ce rutin stă. Zici că zbuhă. Am primit șampon și balsam într-un swap. Nu mi s-au potrivit părului. Șamponul l-am terminat cu Q Vibe. Balsamul încă e acolo pe jumate plin. Cred că am să-l arunc. Chiar nici mie, nici mamei mele nu mi se potrivesc. Cred că este cu ulei de măsline. Uleiul de măsline ne cam încarcă părul. Această mască de păr e mască? Da. E o mască de păr de la Schwarzkopf, Gliss. M-a încântat, sincer. Și mirosul și... Wow, încă miroase.
Și mirosul, și masca în sinea ei, deci e, mi s-a potrivit, e bestială masca asta de păr. Tot așa cred că am primit-o într-un swap și wow, m-a încântat. Apoi aruncă această, nu-i mască, e tratament pentru mâini și pentru picioare cu parafină. Pot să spun că am folosit, e mai bine de jumătate consumată, dacă nu mai mult. Ia uitați, e destul de consumată, dar o arunc pentru că are timp la mine în dulap și nu mai bag în seamă și mi-e cumva să mai folosesc. Șampon Naturals de la Avon, logic, folosesc și chestii de genul pentru în fiecare zi sau îmi plac șampoanele de genul. Spray de deodorant, spray de la Pur Blanca. Altă pastă de dinți de la Oral-B. Oh, ce bine că pot să le arunc. Oh, de când le am aici. Uf. O să strănut. Săpun de la Yves Rocher. Am terminat câteva săpunuri de genul. Am să vi le arăt pe rând. Miroase chiar foarte bine. Sunt drăguțe și mirosul e super. Spray de picioare de la Avon. Folosim și chestii de genul. Mi place. Alt săpunel. Acest balsam de rufe, nu. Este dezinfectant textil de la Sanitol. L-am cumpărat, cred că deja a doua sau a treia oră de când l-am primit spre testare. M-a încântat mult de tot. Chiar mă ajută să scot mirosul de animal. Chiar de animal. De umiditate, de... Cum se spune? Oare umiditate se spune în țară? Mirosurile ciudate. Și chiar dezinfectează lucrurile. Altă pastă de dinți, de data aceasta de la Sensodyne. Din asta care ți-albește dinții. A fost chiar ok. Mai folosim Sensodyne noi când, cel puțin eu cumpăr Sensodyne când simt că mi-e sensibilă gingiile și chiar după ce folosim. Hai mă, nu mai faceți gălăgie! Oh, și-o găsit. Până acum toți pisoii au dormit. Acum când eu m-am apucat să filmez și-au găsit de lucru, cu un plastic de la un încărcător de la telefon, cu nu mai știu ce piaptăn, am terminat și acest gel de duș de la Balea care m-a încântat. Mă scuzați, mă duc să deschid ușa și vin imediat. Cum spuneam, m-a încântat foarte tare acest gel de duș. Uite că eu nu sunt cu mirosurile de trandafir și acesta a fost super extraordinar. Am să sperie și pisoiul. Apoi mama a terminat acest spray contra varicelor de la Ringana și acum are deja pe al doilea și chiar cred că o ajută, cred că îi se cam desumflă. Se întâmplă cu telefonul meu, nu vrea să focuseze. Am terminat acest șampon de la Timotei. Mai mult soțul îl folosește. Este pentru părul gras. Am mai folosit și eu din când în când. Eu practic folosesc ce prind. Depinde de umor. Alt gel de duș de la Tomorrow. Am să arunc această mască de păr de la Kalosh, care este oribilă. Și mie îmi lasă părul sârmă. Ia. Focusează. Și mie îmi lasă părul sârmă și mama a folosit această mască și a zis e oribilă, aruncă, am să o arunc, deci are cred că două sau trei utilizări. În schimb, această mască ne place mult și de câte ori am ocazia îmi cumpăr măști de genul de la Avon cu iaurt, cu căpșuni. Am să arunc această cremă cu bale de melc pentru că o am de o grămadă de timp, nici nu... Miroase oribil și a schimbat dintr-o dată consistența. E mai mult de jumătate folosită, dar dintr-o dată și-a schimbat consistența și miroase așa a smântână acră, a, nu știu, iaurt ciudat. E de la Christian Lay, dacă nu mă înșel, această cremă cu bale de melc. E chiar ok, a fost ok, dar a fost cât a fost. Dischetele de machiante pe care le cumpăr eu din Eroski, de la marca Bell. Mai cumpăr și altele, depinde care le prind. Șampon de la Nivea pentru păr vopsit a fost ok. Ok, nu a fost wow. Apă de gură, care o folosim de obicei. Nu știu de ce a pus-o soțul aici, încă mai e în ea, dar... A decis să o arunce, apoi arunc acest repelente. E o cremă. Contra țânțarilor, contra, mă rog, sunt înțepe țânțarii.
Și eu arunc, deoarece vara asta n-am folosit-o deloc. Chiar n-am fost în țară pe aici vara asta. Așa că o arunc. Balsam de păr de la Palmolive, care l-am adus, dacă nu mă înșel, din Anglia. Da, din Anglia. Și l-am avut foarte mult timp în baie, până la urmă l-am terminat. O altă pastă de dinți care... Nu mă întrebați de ce am cumpărat altfel de paste de dinți. Pur și simplu am avut chef să schimbăm. Această cremă de la Farmec Antirid de față a folosit-o mama, eu n-am folosit-o deloc, dar e pe terminată așa că o arunc, are mult timp în baie. Alt gel de duș de la Tomorrow. Doamne, colecție de gel de duș ce fac aici. Arunc această chestie care e pentru vergeturi, pentru celulită, pentru nu mai știu ce și ce pentru, care mi se pare practic inutilă. E inutilă, nu folosește la nimic. Am folosit și eu cât am folosit, dar nu, chiar dacă o combin cu sportul. Cum vă spuneam, cumpărăm gelul de duș de la Revlon, așa că alt gel de duș de la Revlon consumat și nu mai am loc pe masă și pisicile îmi vor de ceva pe acolo. Spumă de păr de la Avon a fost ok, chiar dacă pot zic că e foarte lejeră față de alte spume de păr. Alt gel intim. Wow. Imediat îi dăm de fund. Fundul mungii. Gel de duș de la Dove. Mă încântă gelul de duș de la Dove. Pot spune că sunt o mare fană, dar simt că mă îngrașă pielea vara. Eu nu pot să mă spăl cu gel de duș de la Dove. Am încercat, dar mai mult iarna. Vara nu. Un gel intim de la Avon. A fost ok. Cum vă spuneam, le am dacă le primesc cadou. Săpunuri de la Yves Rocher. Am terminat destule săpunuri, având în vedere că am fost o grămadă în casă. Am mai și aruncat câteva fără să vreau. Oi, arunc acest balsam gel, nu știu ce, doamne, e de la Balea, pentru care o grămadă de ani, o căruță de ani la mine în baie și nu se atinge nimeni de el. Alt gel de duș de la Tomorrow. Un gel de duș de ăsta de la Naturals cu... Asta era exfoliant. Asta mi-a plăcut foarte mult. Mi l-a trimis mama. Și mi-a plăcut enorm de mult și cum miroase și cum spală. Un șampon de genul care îl folosește mai mult soțul. Vine foarte bine lui, mie nu. Și m-am făcut cu gelul ăla de duș. Am terminat! Wow! Nu pot să cred alt săpunel. Nu pot să cred că am terminat. Este goală punga. Incredibil. E plină masa, dar e goală punga. Am terminat într-un timp record, sper să mă iertați că au fost atâtea produse, dar n-am avut cum altcumva să fac cu ele, deoarece nu am să le car cu mine. Destul am decărat 1, 2, 3, 4, 5, 6 rafturi ce am aici în spate, plus încă 2, 3 cutii de produse, plus ce am în baie. Nu, nu am să car și produsele care sunt terminate cu mine la casa nouă. Abia aștept să ne mutăm, abia aștept să fac clipuri de acolo. Bine, încă mai e până o să ne mutăm, pentru că trebuie să mobilăm casa, trebuie să mergem în țară, că avem de mers în țară și o să ne mutăm așa, între timp, încet, încet o să ne mutăm, dar după aia când venim din țară o să... Sper să putem să ducem toate lucrurile de aici. E de muncă și cam atât. Scuzați-mi cu toată absența, sper să reușesc să încep să public clipuri. Măcar lunar, dacă nu săptămânal, deși m-am gândit la fiecare 2 săptămâni să pun câte ceva. Și cam atât. Mai am aici un produs terminat care l-a terminat fratele meu. Uite, vezi, l-am pus aici. Oh, un spray. Ha. Iată că l-am arătat și pe ăsta. Cam atât. V-am pupat. Nu uitați să mă urmăriți și pe rețelele mele de socializare, că pe Instagram sunt foarte activă. Și cam atât. Ne revedem într-un următor videoclip.